Valul de aer polar a ajuns în România. Temperaturile au scăzut drastic în ultimele ore și au adus frig, vânt și ploi. Sunt diferențe chiar și de 19 grade de ieri până astăzi și este doar începutul. Meteorologii ne sfătuiesc să scoatem din dulap hainele groase. Menționat este faptul că și în zilele următoare vremea va fi rece, astfel că temperaturile nu vor depăși 16-17 grade în timpul zilei, iar în cursul nopților minimele vor ajunge cel mult până la 11 grade. Ploi vom mai avea în noaptea aceasta, mâine dimineață, iar pe parcursul zilelor următoare vor apare doar trecător. O încălzire a vremii așteptăm de miercuri, în a doua parte a săptămânii care urmează. Peisajul s-a schimbat brusc și la malul mării. Terasele s-au golit, umbrelele de soare au fost strânse, iar oamenii nu au mai ieșit din case fără un strat gros de haine. Frigul va stăpâni toată țara până la sfârșitul săptămânii, după cum ne avertizează meteorologii. Însă cel mai periculos pentru sănătate rămâne șocul termic. Ne putem aștepta și la o explozie de viroze, iar persoanele în vârstă, copii și bolnavii cronici sunt cei mai expuși în această perioadă la contactarea virusilor. Medicii ne recomandă să acordăm o importanță deosebită igienei, să ne spălăm mâinile, să ne acoperim tusea sau strănutul cu cotul, iar în cazul în care suntem bolnavi să purtăm o mască de protecție și nu în ultimul rând să ne adaptăm vestimentația în funcție de gradele din termometre.